Scoate-i de aici, bre. Scoate-i de aici. Drona i-o lăsat. A? Cine i-o lăsat drona? Vezi că ai un bilet aici, bre. Banii, vezi că ai un bilet acolo, de la cine e. Ia vezi, ia citește, ce scrie pe el? Nu știi să scrii? Să citești? Nu toată nu. A? Nu știu toată. Auzi, îți doresc sănătate și Dumnezeu să-ți ajute. Roberto din Constanța. Să-i ajute Dumnezeu și la familia lui. Unde e? Nu știu unde e. Uite, bre, și din partea noastră, Unde e? Că vreau să-i... de Roberto din Constanța. Uite-te și mata acolo și spui mersi Roberto. Zi, mersi Roberto. Uite-te, bre, și din partea noastră, ia uite-te, o de asta, o șapcă. Uite, de la Busta România un tricou, să le iei și mata, da? O pereche de ciorapi, să-ți iei și mata. Las că-ți las punga aici, uite, o de asta și 2 hamburgeri, vrei să mănânci și mata ceva, da? Hai, bagă-ți-le mata aici. Hai, sănătate. Sănătate, bre. Are you all my personal dreams? Auziți? Bună ziua! Luați banii aceștia. E pentru dumneavoastră. Puteți să-i luați de acolo? Nu că nu cade pe el. Vă ajut eu? Da. Mulțumesc, Aveți acolo și un bilețel. Care este numele dumneavoastră? Georgiana. Încântat. Puteți să citiți? Dacă nu, vi-l citesc eu. Sper că ți-am bucurat puțin inima. Nevzat, așa-l cheamă pe băiatul care v-a trimis bani. Și mai avem, puteți să păstrați bilețelul și mai avem aici pentru dumneavoastră o șapcă și un tricou de la băieții de la Basta. Mulțumesc, mă speria să spun am atât la băiat să nu-mi cadă. 2 hamburgeri de la Mac, o sticlă de apă și o pereche de ciorap mai gruși că vine iarna acum. Aveți și aici și punct. Mulțumesc, mă. Multă sănătate! Are you all? Poftim? Păi cine vi-a adus? Avionul. Ia ține-ține pe acolo. Mulțumesc din suflet să-ți dea Dumnezeu sănătate. Ia, bre. Cine ți-a dat? Cine ți-a dat, bre? Cineva ia trimis. Ți-a trimis mata? Ce scrie acolo pe hârtia aia? Ce scrie pe hârtia aia? Știți? Vezi? Ia vezi dumneata că Mata, nu poți să citești? Ba știu să citesc, dar nu văd bine, că am diabet. A. Ai înțeles? Auzi, bre,
Ce scrie aici? Nimeni nu a devenit sărac dăruind celor din jur, nu banii te fac sărac, ci felul în care te comporți cu oamenii. Sper că prin gestul meu să aduc un zâmbet pe buze și să-ți amintesc că ești un om bun, mai bun și mai puternic decât restul din jurul tău. O zi frumoasă. Un băiat, Angelo, îl cheamă, din București. Te pupăm, Angelo. Păi dea Dumnezeu sănătate, că și așa sunt păstrați. Da, bre, uite, tot din partea noastră, 2 hamburgeri, să mănânci mata, da? Îți dăm și noi ce avem, bre, nu avem mare de asta. Pentru Domnul Iisus, uite o pereche de ciorapi, să-ți iei mata, Că și așa n-aveam ce. o șapcă dacă ai vreun nepot ceva, uite o sticlă de apă plată, așa. Uite și un tricou de la Busta România. Cum te cheamă, bre? Ioana din Boteț. Ioana? Bine, bre. Spune genii numele lui. Bine. Chiar mi-era foame. Nu cred. Sănătate, sănătate, tante. Uite ăla, cred că i-a trimis cu avion. Cu avionul ți-a trimis. Vrei să nu te rubești, mămică, cu mulțumesc din suflet să-ți dea Dumnezeu sănătate. La revedere, tante. Sănătate. Sănătate, tante. Uite, ia și bilet. Stai așa, mai avem ceva aici. Deci o pereche de ciorapi. Doi hamburgeri din partea noastră. O sticlă cu apă. Avem aici un tricou șapcă de la băieții de la Basta. Să citești biletul ăla, că ți-a scris un băiat un mesaj pe bilet. Poți să citești biletul? Dacă nu am ochelari, nu pot. Ți-l citesc eu atunci. Da. Vă doresc tot binele din lume, Andrei Moise din București. Da. Uite aici, punct. Multă sănătate! Vrei, uite o șapcă de la Busta România, o șapcă bună. Două. Ia vezi, mata, o șapcă de la Busta România, da? Are you all my personal dreams? Ia vezi, de la Busta România. Everything you know is in your mind. E un tricou, da? De la Busta România. Hai, sănătate. Te speria, vrei că îți dă cineva bani. Nu știu, ia-i de acolo. Vezi că are cârlic de ăsta. Ține-mă la pe ei. Păi cine, mă, ce tot întâmplă? Ia vezi că e un de ăsta aici, vrei. Cine?
Știi, un bilet, ia vezi ce scrie aici. Știi să citești? Știu, Ia vezi ce scrie. o fi... Dumnezeu te iubește, Doamne. De la cine e? De la Estera din Piatra Neamț. Dumnezeu să-i ajute. Am crezut că ar fi chiar în biserică mult ăștia. Da, bre, uite, și o șapcă dacă ai un de la Busta România. Dumnezeu să-ți ajute. Dacă ai vreun nepot, ceva, uite, Da, de la Busta România, vezi? am nevoie. Uite și mata, să mănânci și mata doi hamburgeri. Să dea Dumnezeu sănătate. Da, Ia și o pereche de ăștia. să ajute Dumnezeu. Uite Aoleu. și punga asta, să le bagi acolo. Da, ia bilețelul ca să-l păstrezi mata, da? Da, da. Bine, bre, sănătate. Să te ajute. Sănătate. Sănătate, tante. Acesta a fost clipul nostru, sperăm că v-a plăcut. Știu că mulți dintre voi vor spune că nu e bine să ne filmăm atunci când ajutăm. Bine, noi nu am ajutat aproape cu mai nimic decât cu 100 de lei, un tricou și alea dolate de voi. Dar nu despre asta este canalul nostru. Canalul nostru este strict legat de reacții. Am vrut să vedem reacția oamenilor atunci când primesc o mică bucurie. Dacă pe viitor vreți să participați și voi la această bucurie și la acest experiment social, ca să spun așa, scrieți pe Instagram. Abonați-vă de asemenea și la Alex și la Cazi. Sunt sigur că o să vă placă ceea ce fac și ei. Și până data viitoare vă pupăm! Are you all my personal dream?